Bun venit la partea a doua cu YouTube Simulator Z. Sper că v-a plăcut prima parte, așa că am mai făcut una. Și acum Sunt tot cu Iacob și hai să începem. și a venit cineva la mine. Cine? Da. Este un NPC care îți dă ceva pe gratis. Și de asta. Aș face video la. Tot nu mi-am instalat autoclicker. Mamă, bă, da. Cine e ăsta? Da, e ăla cu cântecul, fix. A fost și la mine. Asta cu cântecul. E foarte șmecher cântecul lui. Ia să-l văd. Băi, șmecher. Și parcă îți dădea ceva pe gratis. A, bă, de șmecher. Sigur. Bă, dar sper să n-aibă copyright. Nu are. Shot challenge. Video în YouTube. Mamă! Și asta a plecat. Ce se întâmplă? Bă, dar ce șmecher e cântecul. Scuzați, de audio prost. Știu, Ana. Avem un audio prost și nu putem să le reparăm. Sau, n-avem destule chestii să le... Da, n-avem destule chestii să... Adică n-avem microfon special, Da, n-avem din n-avem astea. microfoane speciale. Că e un canal nou. Și, Da, mai avem mult până când putem să facem. da. Dacă vreți să avem audio mai bun, puteți să dați subscribe. Ne-ar ajuta foarte mult pe noi. Da, pe amândoi, că... Dacă amândoi postăm diferite videouri și dacă dați subscribe la amândoi chiar ne-ar ajuta. Da. Și am fi bucuroși. Da, am fi foarte bucuroși și am postat mai des, dacă vreți. Adică mai foarte des. Cred că Da. Da, deci jocul șmecher, n-am ce să zic. Da, dar cam repetativ. Da, dar ne place, nu e rău. Da, nu e, chiar nu e rău. Chiar e foarte șmecher. Foarte șmecher. Ok. Adică, cred că v-a plăcut cel mai mult videoul jocul ăsta, nu? Da. Că am văzut că ne-ați dat foarte multe vizionări în foarte puțin timp. Da. Și vă mulțumim pentru asta. Da. Iacob, vreau să mă bat Da. cu tine. Da, nu putem. Ba da, dă box. Da, chiar, da, unde? Dă până un diamant. Nu, hai nu. Send offer, request send. Wants to box, Send the yes. request. Bă, If you lose, you give, n-avem ce să dăm, deci da, Da. accept. Cred că ne teleportează în altceva. da, da.
nu, uite aici. Opa. Oh my god! L-am prins! Dar de ce fac așa? Nu știu, dar ia skill. M-a speriat. I-am dat un crochet. Yes! Ești șmecher. Ce șmecher a fost. Da, Nu să vorbim despre asta. da, nu s-a întâmplat nimic dubios. Da. De asta rămân permanent până dăm liu. Cine? Ăsta de pe față. Cred. Nu mă deranjează. Da, nici pe mine. Replace with best. Sit. Video import. Nu, da, ce rapid. Ok. Nu, n-am thumbnail. Eu să-mi iau o cameră bună și foarte mult stoc. Da, că cam asta ne trebuie nouă. Și na. Dacă vreți și partea 3 puteți să ne spuneți în comentarii, deci... Da. Na. Da, cred că o să facem mai multe părți până terminăm jocul. Da, e cam lung. Da, Eu zic să facem maxim 5 părți, pentru că nu prea avem despre ce să vorbim. Da, o să vedem noi dacă vrem să Da. facem, să terminăm tot. Dacă vreți și voi. Da. Scrieți în comentarii dacă vreți să facem partea 3. Și dacă Vreți să nu terminăm jocul. puteți să comentați, probabil o să puteți mâine, pentru că avem puține probleme acum. Da. Iar nu. Și dacă puteți, comentați ce ați mai vrea să ne jucăm, Da. că... Pe Roblox sau... Avem mai multe jocuri de... Da. Adică putem juca Minecraft dacă vreți sau putem juca un video, facem un video de Skywars, poate mâine. Da, sau... Este un game foarte șmecher și poate îl facem pe ăla. Da. Ia camera mai bună. Și spațiu. E noi să încercăm să facem 2 videoclipuri pe zi. Da. Păi cred că reușim noi. Am pus Da. pauză. Nu! Și gata. Bă, sper că nu știu cât o să mai facem și... Da. Sper să vă placă. Adică seria asta e lungă. Bă, da, O eu să fie lungă, da. Să spuneți dacă vreți să facem videoclipuri mai mici sau mai lungi. Da. Da. Ziceți-ne ce vreți să faceți. Adică putem juca jocuri de astea șmechere de pe Roblox.
Dacă vreți mai multe simulatoare sau... Da. Să reacționăm la niște videoclipuri, poate. Da. Poate reacționăm la Skibidi Dog Toilet. La toate episoadele. Da, că să lansăm mai multe. Da, sau facem două părți. Vede, eu sunt prea sărac. Și... Bă, dar cât de proastă e camera asta, zici că e rocket launcher din armată. Dar numai că-ți dă flashback în loc de... Da, la fel. Uite. Brrr. Export. Ok. Save. Și mai fac un film. Și o să încercăm și când nu e vacanță să postăm, dar nu știm dacă putem. Adică putem... Că e multe lucruri. Da, cred că o să putem, dar nu cred că o să facem multe video. Cred că Sau, na, poate, pentru că nu avem atât de mult timp, un video pe zi. Da, Dar încercăm să facem cât mai multe. da, că... Uite, de exemplu, în vacanță o să facem multe. Cât mai multe reușim. Și dacă ne arătați suport, o să continuăm în canalele noastre. Alex, vreau să te întreb care este părerea ta despre Pokémon. Am o părere bună, sincer. Mie nu prea îmi place de ea pentru că de fiecare dată când cineva îi spune ceva rău, fanii ei o atacă. Acea persoană și na. Are foarte mult simț. Adică, Da. na. Probabil că dacă te uiți la un live de el să vezi în chat. Oh, baba Grilo, nu pot să mă însoi. Da, probabil. Te rog, fii soția mea, baba Grilo. Export video. Ok. Stai că nu mi-am făcut foto. Și dacă vreți, poate să ne jucăm și jocuri horror, cred că o să facem asta. Da. Ar fi destul de interesant. Da, dar nu cred că o să vă placă. Dacă sunt mai mulți copii mai mici pe canal, Eu zic că o să fie bine. da. Și videoclipul ăsta probabil că când ne dăm reboot o să-l oprim, ca să aveți și voi la ce să vă uitați. Da. Să nu fie prea lung, că după aia e plictisitor. Bă, da. Iacob, Ce? vino afară. Vino puțin. Vino. Acum. Cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați like și subscribe și sper că v-a plăcut. Pa, pa! Da, și să